Salutare dragilor și bine v-am găsit la un nou videoclip cu rețete. Astăzi avem în meniu două idei foarte interesante și anume un tort de paste și pizza pe spaghete. Sunt foarte bune și foarte ușor de făcut. Să le luăm pe rând. Tort de paste. Ingrediente: 300 de grame de paste rigatoni. Nu cumpărați alt tip de paste tubulare, precum tortiglioni. Nu sunt potrivite pentru această rețetă. 200 de grame de spanac congelat, pe care îl lăsăm din timp la temperatura camerei să se decongeleze lent. 1 sau 2 ouă, 2 linguri de griș, 2 căței foarte mari de usturoi sau 4 mai mici, 2 cutii de brânză făgăraș covalac de țară, 500 de grame de suc de roșii concentrat, aproximativ 100 de grame de cașcaval clasic covalac de țară, cimbru uscat, sare și piper. Punem 3 litri de apă la fiert. Pentru fiecare litru de apă trebuie să utilizăm 7 grame de sare, așadar 21 de grame în total. Asta înseamnă 2 lingurițe cu vârf. Este foarte important să folosim sare suficientă în apa de fiert, altfel pastele vor fi fade. Când apa dă în clocot, adăugăm pastele rigatoni și le fierbem cu o treime mai puțin decât scrie pe pachet. Cât timp pastele fierb, putem să preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, dăm încălzire sus și jos, fără ventilator. Ungem o formă mică de tort cu diametrul de 16 cm, cu puțin unt. Dăm deoparte. Strecurăm pastele și le clătim cu apă rece, ca să nu le dăm ocazia să se lipească între ele. Acum ne putem ocupa de umplutură. Stoarcem bine spanacul congelat. Din cele 200 de grame specificate în rețetă, vor mai rămâne doar jumătate. Tocăm bine de tot. Trecem cuțitul de mai multe ori prin spanac până mărunțim frunzele în bucăți foarte mici. Ca bază pentru umplutură folosim 2 cutii de făgăraș covalac de țară. Este un amestec de brânză de vaci cu un strat generos de smântână fermentată, exact ce ne trebuie pentru această rețetă. Deasupra adăugăm spanacul tocat, un ou, grișul, usturoiul dat prin presă, o jumătate de linguriță de sare și o jumătate de linguriță de piper negru măcinat. Omogenizăm. Apoi verificăm consistența. Umplutura de brânză trebuie să fie puțin lichidă, să curgă de pe spatulă. Dacă nu curge, mai adăugăm un ou. Acum este perfectă. Ajustăm din nou gustul de sare, piper, poate chiar și de usturoi. Sosul trebuie să fie bine condimentat, pentru că în combinație cu pastele, gustul se va estompa. În tava de tort vom așeza pastele tubulare în picioare. Nu vă îngrijorați, nu va dura mult. Pastele rigatoni sunt destul de mari și acoperă suprafața repede. Turnăm tot sosul cu făgăraș deasupra. Lovim forma de tort repetat de masă până când umplutura intră în cavitatea pastelor. Acum vă dați seama de ce spanacul trebuie bine tocat și de ce umplutura trebuie să fie fluidă, pentru că altfel nu ar intra în paste. Într-o mică crăticioară încălzim pasata de roșii cu puțină apă ca să compensăm pentru evaporare. Dacă este făcut în casă, s-ar putea să nu mai fie necesar acest pas, dar de obicei sosul cumpărat are nevoie de ajutor. Adăugați după gust piper, cimbru sau alte ierburi pe placul vostru, precum, oregano, busuioc și așa mai departe. Fierbeți maxim 2 minute, nu mai mult. Mai trebuie să dăm pe răzătoare aproximativ 100 de grame de cașcaval clasic covalac de țară. Punem deasupra tortului de paste 5-6 linguri de sos de roșii generoase, iar restul îl păstrăm pentru servire.
Acoperim suprafața cu cașcaval ras pentru o gratinare frumoasă. Dăm la cuptorul preîncălzit timp de 25-30 de minute. Așa arată când este gata. Veți fi foarte tentați să-l scoateți din formă imediat și să-l serviți, dar trebuie lăsat să se răcească încă o jumătate de oră. După ce s-a răcit, se poate scoate din formă și se poate tăia în felii, curat și frumos. Pizza pe spaghete. Ingrediente: 200 de grame de spaghete, 4-5 ciuperci nu foarte mari tăiate felii, 125 de grame bacon cu bulețe, un ou, o cutie de făgăraș covalac de țară, 150 de grame de cașcaval clasic covalac de țară, puțin ulei, 4 linguri de măsline feliate, 4 linguri de sos de roșii, puțin ardei gras verde tăiat fâșii mici, câteva feliuțe de salam picant, oregano, cimbru, sare și piper. Punem la fiert 3 litri de apă cu 2 lingurițe pline de sare. Odată ce dă în clocot, punem spaghetele și le fierbem după timpul indicat pe pachet, micșorat cu o treime. Între timp, preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, dăm încălzire sus și jos, fără ventilator. Strecurăm pastele și le clătim sub jet de apă rece ca să nu se lipească. Într-o tigaie, încingem 2 linguri de ulei și adăugăm ciupercile tăiate. Le sotăm preț de 2-3 minute sau până ce se rumenesc puțin. Adăugăm cubulețele de bacon și le rumenim și pe ele în același mod. Apoi dăm deoparte. Transferăm spaghetele într-un bol încăpător și peste ele punem ciupercile cu bacon. Amestecăm bine. Mai adăugăm jumătate din feliuțele de măsline, o cutie de făgăraș covalac de țară și un ou. Condimentăm cu oregano și piper. Tapetăm o formă rotundă pentru cuptor cu hârtie de copt. Transferăm spaghetele în ea și le nivelăm. Dăm pe răzătoare aproximativ 150 de grame de cașcaval clasic. Pe deasupra spaghetelor adăugăm puțin sos de roșii. Apoi adăugăm un strat generos de cașcaval, peste care aranjăm câteva rondele mici de salam picant, câteva ștraifuri de ardei gras verde și restul feliuțelor de măsline. Presărăm oregano, cimbru, puțin piper și dăm la cuptorul preîncălzit între 25 și 30 de minute sau până ce cașcavalul se rumenește frumos. Așa arată pizza noastră pe spaghete. Miroase foarte bine. O lăsăm puțin să se răcească, apoi o putem servi. Așa arată și în secțiune. Asta a fost pentru azi, dragilor. Sper să vă tenteze rețetele acestea inedite de paste la cuptor și să le încercați. Să aveți poftă! Numai bine!